Ascultați cu atenție ca să vedeți cât de needucați ne consideră această reporteriță sau cât de neinformată este ea. Simion, dar acest lucru nu s-ar fi întâmplat fără o lege care s-a votat în Parlamentul României și pe care AUR nu doar că nu a votat-o, a și atacat-o la Curtea Constituțională. Regretați momentul respectiv? V-a schimbat părerea între timp? Sub nicio formă, și faptul că adversarii noștri politici, care dețin pârghile puterii, ne atacă în acest moment, vânturând aceeași aberație că noi am fi împotriva dărâmării dronelor, nu fac decât să se discrediteze. Reamintesc poziția noastră și amendamentul depus la acel moment. Nu suntem de acord ca România să piardă din suveranitatea națională, respectiv să cedeze comanda trupelor, comanda teatrelor de acțiune către alte țări. Dar nu se întâmplă acel lucru prin legea respectivă și într-una dintre echipele Lăsați-mă, vă rog frumos, făcea parte inclusiv cred un că am luat- italian. Legea la care face această domnișoară referire este legea numărul 73 din 19 mai 2025 și este foarte ușor să o găsim pe internet și să o citim, da? Și mergem la articolul 7 al legii, mai precis alineatul 3. Ministerul Apărării Naționale, prin statul major al apărării, poate efectua transferul de autoritate către autoritățile militare desemnate ale Alianței Nord-Atlantice. Scrie clar, a înțeles toată lumea, adică noi putem să cedăm controlul armatei noastre unor alte state, da? De s-a înțeles. Ori e ea neinformată, ori ne crede atât de idioți încât să nu fim în stare să căutăm aceste informații. Și haideți să dezbatem puțin și ce a zis domnul George Simion. Domnul George Simion a spus că și înainte aveam o lege care să ne permită să doborâm dronele. Și într-adevăr aveam. Această lege este legea numărul 257 din 22 mai 2001, care a fost abrogată de noua lege de care discuta domnișoara. Și în această lege, la articolul 8, avem așa: executarea focului de avertisment, executarea focului de nimicire de către aeronavele interceptate. Deci puteam și înainte de această lege să doborâm drone, nu-i așa? Doar că această lege spune că putem să doborâm dronele și mai spune că putem să cedăm armata noastră și să dăm controlul acesteia unor alte state. Deci, cu alte cuvinte, să cedăm suveranitatea țării. Ori ne consideră această domnișoară foarte, foarte ușor influențabil, ca să folosesc un termen mai drăguț. Ori ea nu este documentat. A doua variantă pentru mine este foarte, foarte puțin probabilă.